Mierla, Turdus merula. Folosește avertismente sonore pentru ca alte păsări să știe că teritoriul este deja revendicat. Ocupă o gamă largă de habitate și poate crește mai multe generații de pui pe an. Dușmanul cel mai de temut al acestei specii este pisica domestică. Salutare dragilor, eu sunt Gabriel Icosa și astăzi vorbim despre animale. Dacă și tu vrei să descoperi alături de mine aceste creaturi minunate, abonează-te la acest canal. Mierla sau Turdus merula este o pasăre cântătoare din genul Turdus, întâlnită în aproape toată Europa, nord-vestul Africii și sudul Asiei până în China. Specia a fost introdusă și în Australia și Noua Zeelandă. Este o pasăre iubită de grădinari, nu numai pentru repertoriul său bogat și antrenant. Mierla este obișnuită să stea în preajma oamenilor, dar întotdeauna este atentă la prădători și fuge la cel mai mic indiciu de pericol. Este o pasăre ce se adaptează destul de ușor în habitate noi, poate fi întâlnită adesea în orașe, parcuri, însă preferă zonele umede și umbrite. Inițial este o pasăre de pădure. Trăiește în toate tipurile de pădure. La începutul secolului XIX s-a răspândit și în zonele urbane, până a devenit una dintre cele mai familiare specii de păsări din orașe și grădini. Aici, peluzele pline de râme îi asigură hrana de care are nevoie. Mierla prosperă și pe terenurile agricole și în alte zone, inclusiv mlaștini și parcuri, unde gardurile vii, desișurile și tufișurile le oferă adăpost. Nu ocolește nici zonele de munte, în unele locuri fiind observată chiar și la o altitudine de până la 6000 de metri. Cântecul masculului este auzit primăvara de vreme până la mijlocul verei, în special dimineața, de vreme și seara, atunci când își revendică teritoriul. O mierlă tânără învață repertoriul cântecului de la părinți, însă, de-a lungul vieții sale, prin copierea și incorporarea unor sunete de la mierlele vecine și uneori de la alte păsări, acestea își formează un repertoriu nou. Strigătele stridente, aproape isterice, ale mierlei sunt și ele la fel de familiare ca melodia sa și folosește aceste strigăte atunci când o pisică este prin preajmă sau alți prădători, așa cum este bufnița. Deși această specie este migratoare, exemplarele de la noi din țară sunt sedentare. În România pot apărea în timpul iernii exemplare din regiunile muntoase, carpatine sau din zonele nordice ale Europei, iar populațiile care migrează ajung iarna în nordul Africii și sud-vestul Asiei. Deși mierla nu este o pasăre gregară, atunci când migrează, adesea sunt observate în stol și se adăpostesc în tufișuri dense sau în copaci, uneori chiar și cu alte specii de păsări. Datorită capacității sale de a găsi hrană, mierla se descurcă și atunci când vremea este potrivnică și alte păsări mor din cauza foamei. În fiecare an, la începutul iernii, în Europa, sunt estimate aproximativ 20 de milioane de perechi de mierle. Hrănindu-se în principal pe pământ, mierla își trădează adesea locul unde se află, deoarece se hrănește zgomotos. Împrăștie frunzele cu ciocul sau le zgârie cu picioarele pentru a găsi viermi și insecte, care sunt de fapt hrana sa de bază. Iubit de grădinari, mierla mănâncă limac și melci. La melci le zdrobește cochilia de pietre sau de beton. Mierla se hrănește de asemenea în copaci și arbuști cu omizi, insecte, păianjeni și alte nevertebrate. Toamna mănâncă fructe de pădure, mere, dar și alte fructe. În timpul iernilor aspre, mierla supraviețuiește adesea cu resturi și alte alimente puse de oameni în hrănitorile pentru păsări. Luptele sunt de obicei aspre și uneori fatale între exemplarele mature. Aceste lupte au loc la începutul sezonului de împerechere, iar rivalii se ciupesc și se pot tăia reciproc cu ciocul și ghearele în timpul disputelor pentru teritorii. Masculul atrage o femelă în teritoriul său cu ajutorul repertoriului său, după care o curtează. Perechile, odată formate, au obiceiul de a sta împreună mai mulți ani. Femela își construiește cuibul într-un arbust sau copac. Pentru construcția cuibului va folosi mușchi, iarbă și tulpini de plante. Cuibul va avea formă de cupă,
și va fi căptușit cu noroi. După împerechere, femela va depune între 3 și 5 ouă. Odată ce puii eclozează, ambii părinți îi hrănesc cu viermi și insecte, în special cu omizi atunci când sunt disponibile. Traficul rutier și prădătorii, așa cum sunt pisicile domestice, ucid mulți pui. Puțini dintre ei reușesc să supraviețuiască celor 3 săptămâni critice în care trebuie să învețe să devină independenți. Prin creșterea mai multor serii de pui pe an, mierla încearcă să compenseze aceste pierderi, acest lucru ajutând la perpetuarea speciei. Adesea este observat într-un zbor rapid, își schimbă frecvent direcția, însă este capabilă și de zbor direct. Dacă este observată, se ascunde repede în vegetația din apropiere. Ciocul are o culoare galben-portocaliu strălucitor la mascul, este puternic și ascuțit pentru a cerceta solul și a atrage râmele din ascunzători. După năpârlirea de la începutul toamnei, penajul, de asemenea al masculului, este negru, însă luciul penilor proaspete se pierde treptat prin uzură. Picioarele puternice au gheare ascuțite pe care mierla le folosește pentru a grebla pământul atunci când caută hrană. Femela este de culoare maro închis, cu gâtul pal și piept pestriț. Ciocul ei are o culoare maronie gălbuie. Ambele sexe prezintă inele galbene în jurul ochilor, dar sunt mai evidente la mascul decât la femelă. Juvenilul are o culoare roșiatică spre cafenie cu pete. Nu știu dacă și voi știați, dar apar uneori exemplare de mierle albino. Mai exact, sunt mierle cu penajul alb sau sunt exemplare care prezintă albinism parțial. Dacă un prădător se apropie de cuibul său, mierla folosește diferite sunete pentru a le transmite puiilor că sunt în pericol. Pasărea cântărește între 85 și 110 grame, măsoară aproximativ 25 de centimetri, are o anvergură a aripilor cuprinsă între 33 și 38 de centimetri, ajunge la maturitate sexuală după un an, iar sezonul de împerechere începe prin luna martie și se termină în iulie. Perioada de incubare a ouălelor durează între 13 și 15 zile și dacă are noroc, această pasăre poate trăi timp de 16 ani în libertate. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să apreciezi clipul, să-l distribui și prietenilor tăi, abonează-te, o poți face chiar aici, dacă nu ești abonat la acest canal, unde împreună descoperim minunata lume a animalelor. În partea mea stângă am alte 2 clipuri pe care te invit să le vizionezi și până data viitoare, nu uita să observi, să asculți și să înveți de la natură.